Salut, prieteni! La dimineața! Noi astăzi ne-am gândit să plecăm puțin pe lacul Siriu cu barca. Vremea este foarte frumoasă. De când așteptam fiul asta? Exact. Și poate avem și puțin activitate, dar nu știm că este vremea. E frumos afară, dar bate vântul. Da, e frig. Și să vedem. Îi dăm drumul la treabă. Ne vedem pe drum. Ne vedem pe drum. Salutare, prieteni! Am ajuns și la barajul Siriu. Așa este. Foarte frumos. Superb, să vedem dacă putem găsi un loc undeva pe partea stângă să filmăm o panoramă de sus. Aici ar trebui să dăm și de semafor. Mai avem puțin până la el. De când ne aștepta barca, Da, o să mergem cu bărcuța, o să dăm la vâzle. tura asta. Data viitoare mergem și cu motorul. Iar aici am ajuns într-o zonă unde de multe ori cad bolovan de pe versant. Se lucrează aici de 2 ani de zile. De 2 ani de zile se stă la semafor. Păcat că este drumul cel mai aproape dintre Buzău și Brașov. E cel mai rapid drum, evitând DN-ul, aglomerația de pe DN-ul. În zare se poate observa și zăpadă pe... Încă mai este zăpadă. Încă mai e zăpadă pe crestele munților. Păcat că nu se lucrează la drumul ăsta, să se facă așa cum ar trebui să se circule pe el. Incredibil și ce. Nu se vrea, că dacă ar vrea să facă, s-ar face. Alții au mutat munții din loc să facă drumuri. Noi nu suntem în stare să consolidăm drumul ăsta.
Am ajuns în sfârșit pe lac. Suntem foarte fericiți. Și acum ne apucăm să umflăm și bărcuța, care este minunată și ne-a ajutat mereu. Să-i facem niște upgrade-uri și revenim cu el. Gata. Ia uitați ce priveliște frumoasă. A crescut puțin apa față de data trecută când am fost, adică vreo câțiva buni metri, vreo 5-6 metri. În sfârșit, dragi prieteni, suntem oficial pe lac anul acesta. Bate puțin vântul, dar Se descurcă chiar se merge bine. Și înainte de toate, safety e cel mai important. Vestele nu lipsesc niciodată de pe noi. absolut. Și să mergem în căutarea bibanilor. Acest lac, din câte știm noi, din auzite, bineînțeles, ar avea cam 100 de metri. 140, Cel mai... 140 de ultima dată. Da. În cel mai adânc. În cel mai adânc punct, iar undeva în partea dreaptă există și un geyser. O puncă cu gaz. Gaz. Poate o să ajungem și acolo să vă arătăm cum arată și despre ce este vorba. Ducem în partea cealaltă spre baraj. Ticule, când obosești să-mi spui. Da, chiar. Hai, ne vedem mai încolo. Să muști tu, piticule. Dar nu înaintăm deloc din cauza vântului, prieteni. Nu înaintăm absolut deloc. Și mai avem o groază.
Am făcut și schimbul. Acum Chelu să chinuie, să dea la vâzle. Glumim. Și suntem undeva la un cănăluț. Intră Silișor. Da, da. Oricum, e o vreme superbă. Superbă. Poate prindem și vreun urs să-l filmăm, dar din păcate nu am văzut nimic până acum. Nu e timpul trecut. Nu este timpul trecut, da. Că la noi aici, la Siriu, s-au înmulțit foarte mult. Și avem... Ia. Da. Uitați cât de super este. Ai reușit, Chel. Uitați-vă cu ce. Bravo, Chel. Avem și foc. Ești mândru. Mândru că sunt român. Corect. Pentru seara asta am ales să facem un grătar doar din lemn. Și în afară de asta să ne mai și încălzim. Destul de friguț. Sunt 4 grade. Dar e bine. În continuare bate vântul. Ne-am cam plictisit de el. Prieteni, partea a doua. Dimineața. Ce poate fi mai frumos decât o cafea dimineață în mijlocul muntelui? Aer curat, Caldă, să te frigă la limbă. Ha?
Ma. Cea mai bună cafea este aia din dimineață. Corect. Prima. Prima cafeluță.